Hai, 3, 2, 1, 3. Până la 5. La 5. Camera 2. Toată ziua îmi șade de cap, nu știu ce să fac pe scap. Toate mă cere, toate mă vrea, îmi zice că ne place distincția mea. Eu nu știu ce e aia, dar o vrea. Eu dau pe toate, ce să fac eu cu ea. Iubește femeile și e foarte dur pe mine. Toată ziua îmi șade pe cap, nu știu ce să fac ca să-mi scap. E câteu, n-are noroc, nu-mi place, domne, la dame deloc. Degeaba umblă după povei, că nu se uită nici dracul la ei. Mă iubește femeile și e moarte tu pe mine. Toată ziua îmi șade pe cap, nu știu ce să fac. Nu place pe cadru. Mă îmbrac frumos, îmi pun un trening și pantofi cu scos. Uită la mine, nu știu de ce fac, cred că de mine. Iubește femeile și e foarte tu pe mine. Toată ziua îmi șade pe cap, nu știu ce să fac ca să scap. Am iau nevastă la via mea, nu vreau tramvaiul să o ia cine vrea. Dar e noroc, își ia nevastă biblioteca pentru toți. Iubește femeile și e moarte tu pe mine. Toată ziua îmi șade pe cap, nu știu ce să fac ca să scap. Hai, Ginele, treacă-ți vocea! Da.